Haideți, bună ziua! PSD nu va participa la circul ieftin condus de președintele Iohannis. Am luat decizia ca astăzi Partidul Social Democrat să nu se prezinte la consultările de la Cotroceni. Gașca pierzătorilor au creat o majoritate de conjunctură, acest nou CDR, care nu are legitimitate în ceea ce privește voturile românilor și opțiunea românilor pentru propunerea de prim-ministru. Așa cum am mai spus, Partidul Social Democrat va intra total în opoziție. Vom face o opoziție dură, cum merită românii să fie reprezentați de către Partidul Social Democrat. Și vedem că actualul CDR nu are nicio soluție nici pentru criza sanitară, nici pentru criza economică. În continuare, așteptăm programul de guvernare al noului CDR și, în ultimul rând, așteptăm bugetul de stat, care cu siguranță va fi un buget al austerității.